Bine v-am găsit, dragi prieteni, aici la un nou career mode tip provocare. Iar provocarea pentru acest career mode este ca pe parcursul acestui career mode am voie să transfer strict, atenție, strict, jucători care sunt free agent. Data trecută, dacă nu v-ați uitat la acel career mode, am avut un career mode în care am avut o provocare în care să cumpăr strict jucători de pe transfer list care a eșuat dramatic și superb și spectaculos. Vă invit să uitați la acel career mode. Dar, de data aceasta, sună mai bine această provocare, pentru că știu că aici, pe de-a cursul anilor mei de când fac career mode și mai ales videouri, am dat de mulți jucători fine, free agent, și deci este șansă față de cealaltă, avem șanse mai mari, mai multe față de cealaltă provocare. Dar hei, de asta le zice provocări, niciodată nu știi ce, te testezi limitele și totodată testezi și echipa cât de departe poate ajunge, și asta sunt și eu foarte curios, cât de departe va ajunge echipa mea pe această provocare unde am voie să transfer strict jucători free agent. Repet acest lucru pentru că ăsta este și factorul care m-a făcut să aleg această echipă care, din câte bine vedeți, suntem în Bundesliga. Oare vă lăs, așa vă lăs două secunde să ghiciți, care este oare echipa care l-a făcut pe Dedru să se gândească, băi, free agent, când vorbim jucători free agent, prima echipă ce-ți vine în cap, prima echipă când auzi mulți jucători free agent, care este? 3, 2, 1, da, ai dreptate, CFR Cluj. Stai, ce? Bundesliga? Da, într-adevăr am zis să fie puțin mai interesant și mai spectaculos. Și am adus-o pe CFR Cluj în Bundesliga. Poate că mi-a făcut meseria un pic mai grea, că voi avea obiective mai mari și unele obiective sunt greu de îndeplinit. De exemplu, dacă îmi cere să câștig Liga, să fim sinceri, că monstrul Bayern să câștig Liga cu CFR, pe politețe, pe un program de ăsta de provocări cu free agent, da, va fi distractiv, știu. Dar, într-adevăr, cei care v-ați gândit CFR Cluj, mare dreptate ați avut, pentru că această echipă are o istorie, practic putem zice că este în ADN-ul acestei echipe, să vândă o grămadă de jucători, să cumpere jucători după aia free agent, pe gratis, și după un sezon, două, trei, câteodată unul, câteodată mai multe, bă, reușesc ei și îi vând și fac bani. De pe vremuri, când era Pascani șeful șefilor la CFR, până în ziua de astăzi, unde este Neluțu Varga, șeful șefilor la CFR, tot continuă CFR-ul această ideologie, această idee de a lua mare parte, mai 80% din transferul din sezonul acesta sunt free agent, într-adevăr mai sunt câțiva pe care au plătit sume de alea mici, de 300-400 de mii de euro, raportat la ce se întâmplă ziua de astăzi în fotbal, sume mici, dar dacă iei din cealaltă perspectivă, da, sume mari. Dar hai să nu mai vorbim degeaba. Aceasta este echipa, formația, încă nu știu exact dacă păstrezi ideea asta cu 2 cm, un CDM sau voi reprofila tot pe 4-3-3, doar că cu un cam în loc de CDM. Funcționează foarte bine acea formație, mai ales în career mode. Și sunt și mulți jucători pe acea poziție de cam față de CDM disponibil pe parcursul sezoanelor. Dar pe moment lăsăm așa, vedem ce găsim și da, mi-am făcut o mică listuță cu jucătorii care sunt în momentul de față free agent. Aia am pus desigur la scout, stați voi liniștiți. Încă nu sunt așa sigur de unul de altul pe care aș ataca, să zic așa, decât pe inegalabilul Cicâldău, doar că nu știu cât se oferă salariu și asta este o mică fază cam dificilă, să-i spun așa, că n-aș vrea să stric, așa că voi risca să lăs așa puțin pe scout câteva zile până când măcar să-mi fac așa orientativ o idee oare ce salariu și-ar dori. Mi-aș dori foarte mult și eu să-l aduc aici la CFR Cluj, ar fi un transfer absolut senzațional. Dar, desigur, sunt mulți alții pe listă care, într-adevăr, ar putea și ei să ocupe acel loc fericiți și puternici și să facă treabă bună. Cum aș vrea și voi să faceți treabă bună? Apăsând acel buton de like și, de ce nu, și de subscribe, dacă este tot așa, sunteți noi pe acest channel. Veniți și voi în această comunitate minunată care ne construim aici de la zero.
în comunitate pasionată pe fotbal, pe tot ce înseamnă fotbal și mai ales jocuri, de la FIFA la Football Manager și cine știe ce mai inventez eu, idei de serii și videouri strict pe fotbal, desigur. Sau cine știe, poate pe viitor mai facem un NBA, un ceva, în idee, pe sport. Și dorința mi s-a îndeplinit. Alexandru Cicl, dă primul nostru transfer free agent aici la CFR. Wow, începem cu dreptul acest Cărin Mod. Cu un transfer român, într-adevăr, dar ce român, ce jucător român aducem noi aici la CFR. Vorbim aici de un alt nivel al fotbalului. În momentul de față chiar nu știu pe unde Cicl dă, tot prin Liga Arabă sau pe undeva pe acolo, prin nebunii de astea de locații. Dar mi-aș dori să-l revăd așa în cea ligi mai profesionale, să le zic așa, chiar și ligi secundare, dar măcar din Europa, hai să fie așa mai frumos. Pentru că e un jucător prea bun să stea prin zonele alea la cămile. Dar hei, face bani, face bani. Dar, na, păcat de el. Al doilea transfer la CFR Cluj este Carlos Acevedo, un portar foarte interesant, care l-am mai văzut de câteva ori free agent, doar că parcă tot timpul eram cu echipă care avea un portar un picuț mai bun decât el. Acum este în sfârșit momentul să-l testez pe acest portar și să scoatem pe Scufet, care oricum este mult în urma acestui Acevedo, nu doar la overall, dar uitați-vă și la stats-ul. Doamne, ce diferență imensă! Și totuși ne aflăm în Bundesliga, deci clar avem nevoie de un portar bun. Wow, nu mă așteptam să-mi iasă acest transfer. Avem aici un transfer bombă. Putem spune un transfer cu nume și renume, iar numele său este Buffal. Acel jucător, într-adevăr, care ne-a uimit puțin și la campionatul mondial recent. Un jucător foarte interesant, care permanent joacă pe CF. Sper să că îl voi putea reprofila fie pe CAM, fie pe ST. Asta vom vedea imediat, dar oricum, clar, în primul 11, tu mergi forță. Încă nici nu e așa de bătrân, 28 de ani din Maroc, clar, ăsta jocă, rupe norii până la 30 de ani și între timp ce îl transferam, chiar mă gândeam la chestia asta, ce ziceam la începutul Cărin Modului cu CFR, care tot timpul cumpără jucători free agent și după care îi vinde. Ar fi foarte interesant dacă aș putea, dar asta depinde de sigur și câți jucători vom avea pe parcursul acestui Cărin Mod pe free agent, ar fi foarte interesant, știi, să și fac bani cu acești jucători. Într-adevăr, pe parcursul sezonelor mi se vor lua banii aia, dar ar fi fain așa să ne imaginăm cum ar fi de-a lungul sezoanelor, dă Doamne să stăm cât mai multe aici la CFR, și să ne imaginăm cum ar arăta, bă, câți bani ar face echipa așa per total după toate aceste transferuri și na, nebunii să le zicem așa. Dar, da, per moment, ia uite, cam așa va arăta echipa cu Cicldu și Deac, fantastic ce linie de mijloc avem, într-adevăr Deac, am puține emoții că e cam bătrân la 36 de ani, dar totuși ce stats-uri are în continuare. Buffal va fi al nostru jucător pe CAM și n-ar fi rău dacă ne-am mai găsit, eu știu, un LB, un ST, mă rog, ST-uri și de-astea avem, rezerve avem o grămadă. Chiar că ar trebui să mă aștept puțin să mai vând din jucători, dar n-am zis că vreau repede, repejor să cumpăr acești jucători până când nu se transferă la altă echipă, că deja am pierdut vreo câțiva jucători până am stat după ce am stat după scouter. Era și un jucător foarte bun pe CB Reyes, mexican parcă Reyes, și ăla știu că l-am mai încercat odată într-un career mode, dar nu mai știu care, și evoluase destul de bine la început, doar că era un career mode ăla de hai de repede, repede, repede să avansăm și a trebuit să zic cius papa la res, dar totodată este un jucător care evoluează bine, cel puțin cum a evoluat mie în respectivul career mode, așa în primul transfer, în primul sezon, e de lăudat. Și da, într-adevăr, acum trebuie să ne facem puțină curățenie, să mai vindem din jucători, vorbind de jucători și bani și să aducem ce fel de bani. Ia uite aici cum facem noi bănuți, bă, nene, mă, ia uite și pe Debeliuh. Oare mai e Debeliuh la CFR sau extra contract? Nici nu mai știu dacă mai joacă. Știu că era unul din favoriții lui Dan Petrescu, iar acum nici n-am mai auzit de el, oricum la câte transferuri face CFR-ul, Dumnezeule, nici nu mai știu ce se întâmplă pe acolo. Știu că atacanții, Big Liga și cu Yanga. Dar, poate expiră contract așa, oricum. 1.600.000 pe Debeliuh. Să rămână, treabă bună. Primul transfer aici de la CFR Cluj este Debeliuh, care se duce la Young Boys. Fantastic transferul și urăm mult noroc. Totuși, l-am dat cu 1.6 milioane, zic eu că e forță.
Hopa, încă un transfer aici de la CFR Cluj și wow, ce transfer ăsta, și să fi fost titular și nu să nu mai am alt portar. Ar că am fi trebuit să-l iau în considerare totuși, este Everton, care vine aici după scufet, fantastic. Ce transferuri reușim aici, două transferuri mari din perspectiva financiară. Ia uite cum avem noi aici pe finanțe nou, 7 milioane. Hai să vedem câți dintre acești jucători ce am avut pe shortlist încă mai sunt disponibili. Arnór Sigurðsson vine aici la CFR Cluj, un jucător islandez. Mi-a adus aminte de celălalt jucător islandez care a fost la CFR Cluj în momentul actual, joacă la FC Voluntari, Runar Sigurðsson sau așa ceva. Un mijlocaș cu un talent chiar foarte bun, încă mi-a părut rău când, când am aflat că CFR Cluj l-a lăsat să expire contractul și a lăsat liber de contract, dar mă bucur că continuă în Liga 1 a României. Așa că hai să mai aducem încă un islandez, am zis eu, și l-am văzut pe băiatul ăsta acolo, free agent, tânăr, 23 de ani, într-adevăr aceeași vârstă cu Krasniki, dar hei, alte stats-uri dacă știi cum zic. Și deja ia uite că echipa noastră se conturează a fi o echipă foarte, foarte frumoasă. Chiar mă gândeam să mă uit așa peste echipă dacă am jucători pe LB. Ia uite că Camora s-a accentat și cred eu că vor fi multe accidentări din partea lui Camora pe parcursul acestui sezon, având în vedere că este și el bătrân ca și Deac. Și pe LB l-aș avea ca și o alternativă pe Braum, care într-adevăr în realitate este de, în momentul actual, la FC Rapid, dar noi încă l-avem aici la echipă, așa că hei, hai să-l folosim cel puțin. Dacă aș găsi un alt jucător pe free agent pe LB, dar dacă rețin corect, e numai unul. Hai să vedem. Da, este doar unul și culmea tot islandez, dar 30 de ani, 67 overall. Sincer să fiu, cred că e mai bun Braum în momentul de față, adică deja măcar e la noi, la echipă, dacă știi cum zic. Și ceilalți jucători, să zic, depinde. Poate ar fi trebuit să-l cumpăr pe Afif, dar când am văzut pe ăla islandezul, parcă a fost ceva acolo. Am zis, bă, ăsta evoluează alea, islandez, cum a fost atunci pe vremuri, cum ziceam, cu acel mijlocaș. Am zis, hai să încerc și pe el, l-am adus. Sunt aici pe free agent, am zis că îmi trebuie neapărat un jucător pe KM și am stat și am zis, hai mă să caut acolo un KM de rezervă, știi că totuși Deac și Cicălău vor fi titular, zic un rezervă acolo, ceva. Am de ales dintr-o mare varietate de jucători, decât să zic bine vede, între 3 jucători, mai exact, unul care zic eu că e descalificat direct din start, fără să-i dau scout, e horror. Și îl avem așa pe Hatem, care e 31 de ani, KM, dar totuși 70 overall. Îl avem pe Callum McWatt, care este, cred că din Noua Zeelandă după steag, nu Australia, că văd că sunt 4 stele de la roșii, dar hei, mai încurc steagurile, care este în momentul actual mai la aceeași valoare ca și el, na, asta e 23 de ani, dar 64 overall, dar totuși ca și stats-uri nu e neapărat rău. Cred că îl voi lua pe Callum McWatt. Da, și el va fi rezerva noastră, că alte rezerve pe poziția de KM nu am decât jucători de vreo 50 și ceva overall, care 53, 5 nu știu cât overall, și am zis, aoleu, aia spra de tot, nu, nicio șansă. Așa că să văd ce pot să fac aici cu McWatt, care îmi place că acceptă să fie sporadic, deci totuși n-are aluzii că vine aici la CFR să joace full-time titular. Și ia uite ce repede ne-am și înțeles cu el. Bine ai venit, Callum McWatt. Să sperăm că va fi o rezervă bună aici pentru CFR Cluj și că va face treabă și cât uși de cât va evolua. Ar fi frumos ca în sezonul viitor, ia uite, să lupte așa cu Deac pentru poziția de titular. Dar cu toții știm că în sezonul viitor, mai mult ca sigur, vor fi mult mai mulți jucători free agent, pentru că așa se întâmplă de obicei. Din sezonul 2 începe așa distracția și asta nu mă supără, chiar mă bucur, pentru că, din câte se și bine vede, noi nu tare ne descurcăm așa de bine cu bănuții în momentul de față. Da, mai am avut câțiva, am avut un buget destul de sănătos, poate cum l-am pus în Bundesliga, eu știu. Și ia uite, mai vindem așa câțiva jucători. O surpriză aici, vorbind de jucători și transferuri, este Bălgrădean, care a prins cumva iepurile magic de picior. A reușit un transfer, omul, la Olympique de Lyon. Olympique de Lyon, frate. Wow, cred că o să fie rezerva rezervei
cu posibile șanse să devină antrenorul de portari, deci rezerv, deci el va fi antrenor de portari, dar nici antrenor nu va fi, că el va fi rezerva antrenorului de portari, care e rezerva antrenorului de portari. Ha! Cum a sunat asta? Hopa, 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 victorie cu Union Berlin, fii atent, singur son. Și ci-l dau și Berligea. Eu te duci jucător care am adus acum, au dat gol celul de la Union Berlin. Cât de tare! Nu m-am putut abține și l-am adus și pe Florin Tănase, free agent aici la club. Am zis, hei, de ce nu? Haide și tu și măcar vei fi fie rezervă de camp pentru Bufal, fie poate îl pot reprofila pe ST și, na, chiar e un ST bun. Chiar ne-ar prinde bine acolo pe ST ceva mai bun. Mi-ar părea rău de Birligea, știi că nu-l pot evolua. Dar pe de altă parte, hei, nu suntem aici să evoluăm, suntem aici să câștigăm, să facem treabă și mulți, mulți bani. Dar hai să vedem acum, Tănase. 200 de săptămâni să fie ST, pică, și doar 200 săptămâni să fie cam. Ok, tu ți-ai ales destinul Tănase, vei fi rezerva inegalabilului Bufal. Și cam atât, eu te găsim și pe ultimele ore rămas din această perioadă de transferuri. Nu voi mai vinde așa jucător, având în vedere că m-am descurcat cu bănuții și aș prefera să păstrez toți banii ăștia pentru sezonul viitor. Știi, și sezonul viitor, eu știu ce buget vom avea, fac acolo câteva transferuri, dreapta, stânga, sus, jos și ala e, facem treabă bună, știi, poate vor apărea jucători buni, mă gândesc la un Firmino, la un ceva acolo, știi cum zic, și vom avea clar nevoie de buget pentru salarii, că, na, de transfer nu transferăm, doar luăm ce e gratis. Într-adevăr, ai putea zice că aș putea să transfer și jucători în perioada de iarnă, doar că asta mă însemna, desigur, să stau cu ochii în patru la ce jucători le expiră contractele și, având în vedere că de 2 ani sau de când se tăreciclează FIFA-ul ăsta, partea aia cu expirarea contractelor în iarnă, ați văzut de multe ori că nu are rost, nu prinde, nu funcționează. Așa că prefer să zic AE și să trecem mai departe, să vedem dacă reușim să ne salvăm și să nu retrogradăm din acest prim sezon. Aia este ținta, că cred că dacă retrogradez mă dă afară CFR-ul. Dar este imposibil! Nu cred că nu ne vom clasa măcar acolo pe un loc. Ce să zic eu? Hai să ne dăm cu părerea. Vezi că niciodată n-am făcut chestii de genul ăsta. Hai să ne dăm cu părerea și să încercăm și voi. Vă invit să credeți, să stați așa în fața ecranului, să ziceți, bă, oare pe ce poziție credeți că vom termina sezonul? Și după care, ia uite, simulez eu imediat pentru voi. Este o chestie de câteva secunde, pentru mine de câteva minute bune, până se simulează totul. Și vom vedea pe ce poziție terminăm. Eu zic că văd CFR-ul pe locul 13-12. Așa, să fiu realist, să fiu realist, 13-12, poate 11, așa cu indulgență, și aș fi happy. Sper să fie și CFR-ul să nu mă dea afară. Dar da, cam asta este viziunea mea. Haideți, puneți-vă și voi ideile și viziunea și ce credeți că pe unde vom termina și asta vom afla imediat, pentru că ia uite, acum simulăm totul. De fapt, hai să simulăm împreună această primă parte și să ne uimim împreună. Dacă sunt cea surpriză, până acum văd că CFR-ul foarte bine reușește să scoată scorul de-asta de egal. Am decis, apropo, ca o paranteză, wow, batem Hoffenheim 0-2. Am decis ca totuși să se oprească primul sim până perioada de iarnă, unde totuși nu mi-am pus scouterii încât să văd dacă sunt jucătorul la care expiră contractele. Dar am zis că totuși, hai să opresc acolo, mai fac o scurtă revizuire asupra jucătorului mei, să văd cum stau cu contractele, să nu expire, e un lucru foarte important, că aici fiecare bănuț contează. Facem egal cu Dortmund! Bro, de egal cu Bayern! Du-te, bă, deci dacă nu filmam asta, nu mă credea nimeni. Bro, egal cu Augsburg! Bă, noi suntem experți în egaluri, frate, egal cu Hertha Berlin! Eu zic egal și cu Freiburg. Egal și cu Freiburg. O strica verde în vremuri totul. Băi, câte egaluri. Ce scoate de egaluri, bro? Cât de tare. Lol. Hai să vedem. Financial. Cum stăm aici? Ok. Luă vreo cecă, ai văzut? Cât să-ți dau, frățică? 2-5? Începem cu 2-5. Sporadic, ăla-i. Bun.
Deci acum toți îs bine, mersi, mersi. Așa, perfect. Hai să vedem atunci, să simulăm restul sezonului și să vedem unde terminăm, bro, că e chiar funny. Până 14, tot timpul place să simulez până 14, for some reason. Dar hai să vedem mai departe, o să fie acolo un match cu Danke Shanke. Ai, păcat că nu mai este Lordul Zeo de Delta Nas în joc. Bine, s-a retras din câte știu și în realitate de ceva timp. Dar niciodată nu va fi uitat al nostru Lord, al nostru jucător de top. Ia uite, o victorie frumoasă aici cu Schalke 3-1. Hai să dăm Kjoln. Oh. Îmi place că fac egal cu Dortmund, cu Bayern, cu Leipzig, după care pierd cu Köln. Acum Bayern ne-a dat cu trenul în capul 4-1. Știi ceva de genul? Nope, nu mai pic în plasa aia voastră. Știu că am jucat atunci cu rezervele cu CFR și mi-a dat și am făcut egal. Nope, nu mai fac greșeala asta. Și într-adevăr n-am făcut-o, păcat că, uite, nu puteți să vedem ce am mai făcut acolo cu, cu Dortmund. Dar până acum, astea două luzuri pe final, urât. Ai, trei luzuri linie. Haide, bro, nu-mi fă de astea. Ok, Werder Bremen, victorie. Ok. Hai, un egal cu Frankfurt. Oh, victorie, mai bine. Egal cu Leverkusen, ar fi rău. Victorie, victorie. Luz. Aici trebuie victorie cu Stuttgart, vă rog eu. Egal. Și aici un egal. Pierdem 3-0. Aoleu, Leipzig și Union Berlin. Cred că sunt ultimele meciuri. Pierdem cu Leipzig. Victorie cu Union Berlin. Și hei, cred că e gata sezonul. Suntem în luna mai. Cred că e gata și încă n-am fost dați afară. Deci ok. Știi? Ok. Ok, n-am fost dat afară, știi ce? E ok, I'll take it as a win. O iau ca și o victorie, având în vedere că jucăm în Bundesliga. Dar acum, hai să vedem pe ce poziție ne-am clasat. Chiar sunt curios și printre voi dacă ați ghicit pe ce poziție vom termina în clasament. Ok, se pare că eu am pierdut. Nu suntem nici pe locul 14, nici pe 13, nici pe 12, nici chiar pe 11. Oare unde suntem? Aoleu, Augsburg și Stuttgart vor retrograda, iar Schalke se va juca acolo la baraj pentru a sta în prima ligă. Mergem mai departe. Locul 10? Nu suntem încă aici. Suntem în top 10 în Bundesliga. Bă, sună foarte frumos dacă stai așa și zici, bă, gândește, Cifre Cluj, echipă cotată în top 10 echipe din Bundesliga. Și noi suntem pe locul... Oh, no. Well, departe. Dar nici nu mă miră. 11 egaluri am reușit să fac în acest sezon. 11 egaluri, 10 victorii și 13 meciuri pierdute. Destul de ok, dar totuși 11 galuri, bro, 11 galuri. Wow, ce chestie, oh. Wow, dublu, wow, Leverkusen din primul sezon câștigă liga peste Bayern, Frankfurt pe 3, Wolfsburg pe 4, Leipzig pe 5 și Dortmund de-abia pe 6. Păi nene, Leverkusen, bro, ia să dăm player stats. Patrick Schick, din experimentul cu Hagi, știu și eu ce atacant veritabil este Patrick Schick. Ia, avem un atacant. Ce, doi? În top aici. Ia, Bufal este cel care ne-a cărat 13 goluri pentru Bufal. Și mai jos este Sigurdsson. Bine, mă, Sigurdsson. Uite, bă, islandezul nostru la un gol diferență față de Bufal. Păi, ce bine i-am ales pe jucătorii ăștia. Fantastic. În rest nu mai avem nimic, așa e, nu. Asisturi, da, Bufal din nou, uite, cu 7 asisturi și atât. Ba nu, aici este jos, Sigurdsson. Iar ăștia doi, mă. La portari, măcar aici am ghicit. Ce vede, doar 4 meciuri fără gol primit. Gândește, să zici câte meciuri sunt în campionat și la final zice și te întreabă un reporter. Ok, și în aceste toate meciurile astea, mai cu exactitate, 35, așa puține. Câte n-ai primit gol? Stai la așa, se gândește.
începe așa, se numere pe degete, 4. Asta ce? 4 meciuri fără gol primite. Bravo, bă. Bun, hai să vedem. Ia uite, omul nostru, mexicanul nostru, Acevedo, a evoluat un punct decent. Sava un plus 2, păcat că ne-am prins o echipă unde să-l dau loan, chiar m-a părut rău. Bram evoluează binișor un plus 1. Camora minus 6, în overall. Și culmea că nu se retrage. Nu se retrage nici măcar acum. Și parcă m-ar durea sufletul să-l pun transferiste și să-l vând. Este un jucător ca și Deakis. Cum scrie acolo, player for the history books. Nu știu dacă îl voi putea vinde. Yuri Matias, prostie mare că l-a vândut CFR în realitate, un CB foarte solid împreună cu Burcă, care amândoi au o evoluție de plus 1. Am nici nu stineri, 30 respectiv 28 de ani. Deci, e ok. Muhar, o evoluție foarte bună pe CB, l-am pus din CDM pe CB și nu știu, cred că a jucat multe meciuri. Da, 17 și a evoluat foarte bine, plus 3, 71 overall, dar din păcate să mită transfer request. Nu e nimic, nu e baie că știi cum e, mare balta pește. Dar da, trecem mai departe, uite, țirul, plus 1, Mania plus 4, bine Mania. Ăla-i bro, ăla-i, puf, 71 overall. Foarte bine, check cum era transfer list, ăsta transfer listed, ăsta a vrut să plus 3 la Doncaster, nu știu dacă a jucat sau nu, ăsta plus 2. Așa, mijlocașul nostru, McCovat, Callum McCovat, plus 1, cam slab, plus 2 pentru Cicl Dău, bravo, minus 7 pentru Deac, wow. Wow, da, aceeași treabă ca și cu Camora, ar trebui să-i vând, dar parcă nu mă lasă sufletul să-i vând, nu știu ce voi face, dar da, jucătorul cheie al nostru, jucătorul CFR-ului, al momentului, este Bufal, ia uite aici cu 78 overall, plus 2 evoluție, bravo, Krasniqi, bravo, Krasniqi, nu știu ce te zic Krasniqi, mă, că sunt atâția cu același nume din Kosovo și în zona asta, Bosnia, Franțuri de acolo, că îi încurc deja, mai ales în realitate că mai l-a luat CFR 1-2, parcă le seamănă numele și încurc. Dar oricum acest jucător din Kosovo, Krasniqi, a evoluat un plus 3, având în vedere cred că a fost rezerva lui Singurson. Hei, bravo lui! Altă viață! Arnor Singurson, Singurson, plus 4, 76 overall! Chiar sunt curios cât de, cât de tare poate vrea omul ăsta. Evoluție bombă, bine de tot pentru Petrila, plus 5, uite, 74 overall, tănase și el aici, mai nimic, dar hai să trecem mai departe la Yeboah, care evoluează destul de bine, având în vedere că nu știu exact cât de mult a jucat, dar văd că are playing time cu like, deci cred că a jucat, foarte bine, evoluție corectă, ia uite, plus 4, Maglica, nimic, Birlija, un nume care încă mă fascinează și până ziua de astăzi, că tot timpul cream că el cheamă Birlija. Dar după un timp așa și-a zis, stai mă, ia uite că toată lumea îi zice cumva, știi, parcă îl auzi așa la voce și apoi am văzut numele lui pe hârtie și de fapt este Birlija, Birlija. Băi, Birlija, Birlija. Serios, repetați numele lui de vreo 3 ori și o să râdeți și voi în fața monitorului for some reason. Sau poate am eu simțul umorului prea dubios. Dar oricum. Deci mai departe, Ze Gomez, ia uite, la Universitatea Craiova, evoluție plus 2. Not bad. Bun, hai să vedem acum. Goalgetter-ul echipei este Bufal, 13 goluri, urmat de Singurson 12, Petrila 5, Cicl Dău 4, Tănase 3, Mane 2, ia uite, jucat și Yanga, 2 goluri, dar 9 meciuri, tot 2 goluri, ca și Yanga, Birlija. Dar la asisturi, din nou Bufal pe primul loc, Singurson pe 2 și din nou Petrila pe 3. Cicl Dău, iarăși, pe 4. Culmea că are și portarul nostru un asist. Nu știu cum a reușit, dar bravo lui. Ia să vedem, cel mai scump jucătorul nostru este într-adevăr Bufal, cotat la 14 milioane, o evoluție de 86% pe cota de transferuri, fantastic.
urmat de Acevedo, ia uite, la 11 milioane, urmat după care de islandezul nostru Sigurðsson, care are o evoluție pe marcă de 156%, 9.5 milioane în momentul de față. Urmat de Petrila cu evoluție de 109%, 6.5 milioane, Cicldău 5.5 cu evoluție de 77%, Manea 3.3, ia uite și Yeboah 2.7 milioane și după care hai să terminăm aici cu Burcă și cu Tănase amândoi cotați la 1.9 milioane. Foarte tare primul episod, ne-am descurcat chiar foarte bine în Bundesliga. Nu știu, aici s-au sprace la CFR că n-am reușit, ia uite, să ajung măcar în 16-mile cupei. Și ia, acum vedeam, ia uite, acolo cu să termină primul sezon cu un profit de 50 de milioane. Frate, nu vreau să vă supăr, dar wow. Bine, presupun că din încasări, tichete, cupe și așa mai departe, poate și clasamentul pe ăla, nu doar din transfer, știi, că de asta zice season marking per total, dar băi, CFR, mai calmează țâțele că 50 de milioane aș vrea eu, dar e mult până acolo. Oricum, da. Cam atât pentru acest prim episod cu CFR Cluj aici. Eu zic că fiți pe fază pentru episodul 2, că acolo o să înceapă nebunia, acolo vor fi, mă lucă sigur, mulți, mulți jucători free agent pe care o să stească repede, repejor, știi, să mă grăbesc și să-i prind pe cei pe care știu că sunt chiar cu adevărat bun, dar știi, tot timpul este acel risc, că te grăbești tu să mergi și să-l cumperi, că-l vreau eu pe ăsta înainte să plece în dreapta și în stânga, dar nu știu ce salariu să-i dau și apoi se supără și după aceea chiar că nu ai de ales decât să stai o săptămână până poți reintra în negocieri cu el și poate că până atunci el se transferă la altă echipă. Deci totuși nu e chiar așa de ușor pe cât crezi. Că n-a free agent, bă, sunt mulți jucători, poate vor fi mulți jucători, nu avem de unde știi. Dar încă este un factor acolo care unii nu posibil să nu-l luați în considerare. De asta vi-l spun acum. Dar desigur, ce vreau să vă mai spun acum este că vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru susținerea acordată pe acest channel, pur și simplu că te uiți la aceste episoade ale mele și că dai click pe acel buton de like. Îți mulțumesc foarte, foarte mult. Iar voi, cei care sunteți noi pe acest channel, vă zic bine ați venit, sper că ați dat click pe acest buton de subscribe să stați și voi împreună cu noi. Dacă nu, hei, este decizia voastră, eu tot ce pot să zic decât că îți mulțumesc că te-ai uitat la acest video până în momentul ăsta. Și, cine știe, poate ne vom revedea pe viitor. Până atunci, vă urez tuturor numai bine, pa, pa!